Bun găsit! Ne aflăm din nou în bucătăria restaurantului Curtea Veche. De data asta vom pregăti o rețetă foarte cunoscută la noi în Moldova, de altfel și în întreaga țară, colțunaș cu brânză sărată. Pentru acest preparat avem nevoie de următoarele ingrediente: făină, ouă, sare, caș, brânza de oi sărată, pesmet, unt. Pentru început, se pun 3 ouă întregi, batem foarte puțin cele 3 ouă. Adăugăm sare. După cum bine se știe, o linguriță la kilogramul de făină. Deci nouă ne-ar trebui la jumătate de kilogram, jumătate de linguriță. Și adăugăm făină cam cât suportă aceste ouă. Aluatul trebuie să fie nu prea tare. Vedem imediat. Se frământă până îl simțim elastic. Colțunașii sunt un fel de mâncare foarte binevenit. Începând de la aperitiv, se pot face cu cartofi, cu ciuperci, cu carne, până la desert, cu brânză dulce, cu fructe, cu dulcețuri, serviți în unt, trași în unt sau serviți în sos de smântână. O gamă largă. Da? Mai are nevoie de un pic de făină. Nu se frământă chiar ca la cozonac. Suficient. Da? Cu acest aluat se va întinde o foaie. Foaia odată întinsă o putem tăia pătrate ca să facem colțuri, deci colțunași. Acum pregătim compoziția, umplutura propriu zis. Brânză de oi rasă, la fel 2 ouă, puțin bătute, se adaugă peste brânză. Aceasta este umplutura noastră. Între timp, punem apă la fiert.
Când apa fierbe, se adaugă colțunașii câte unul. Când sunt gata, se vor ridica la suprafață. Colțunașii cu brânză sărată sunt delicioși, trași într-un pic de unt amestecat cu pesmet. Pentru aceasta avem nevoie de o tigaie, punem unt, când untul s-a topit și începe să-și lase aroma, amestecăm pesmet. Punem colțunașii. Ei se îmbracă în acest pesmet amestecat cu unt. Gata. Acesta este preparatul nostru de astăzi, colțunaș cu brânză sărată. Vă așteptăm la Curtea Veche să gustați din bunătățile noastre.